Salutare lumea sărare și astăzi o să facem, adică o să aruncăm acest Alcatel One Touch Pixel 3 pe jos, iar i-am făcut un drop test. Sper că v-a plăcut. Ok. Fotbal. Oh, a ratat. Asta e porta de aici până aici. Bară gol, băieți, gol. Picărare. Hai. Și acum îl aruncăm de pe scări. Puțire cu ecranul, cred că s-o și spart. Nu, n-are nimic. Păi, era să scap și asta. Să mă gândesc ce mai putem face cu asta. Așa, bună idee. Dăm câteva cu discul frisbee. N-are nimic. Dar nu vreau deloc să moră dracul ăsta. Bă, uite ce sare, n-are, bă, dar nu vreau. Îl aruncăm din nou prin cutie, adică să-l aruncăm prin cutia poștală. Nu are nimic. Uite, mă, l-aruncăm în bucătărie, că-i greșe acolo. Bă, iar trebuie să pun pe pauză până îl asamblez la loc. După cum vedeți, acest telefon încă funcționează. Ok. Și din nou. Ok, asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Nu pot să-l distrug nici cum, futul. Cred că când ajung în România, cred că îl pun pe tren. Asta a fost tot din acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă. Eu am fost Rare și la revedere.